Tentativă de omor la Mogoș în fața unui magazin. Un bărbat de 50 de ani l-a lovit ieri cu toporul în cap pe un vârstnic de 76 de ani și a fugit de la locul faptei. În legătură cu acest incident, poliția orașului Abrud a fost sesizată în jurul orei 12:30 de minute, intervenind la fața locului cu o echipă operativă de cercetare, coordonată de un procuror criminalist din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul Alba. Din primele cercetări efectuate a rezultat că între cei doi consăteni au avut loc discuții în contradictoriu, împrejurare în care bărbatul de 50 de ani a provocat vârstnicului cu un topor mai multe leziuni în zona capului și gâtului. Acesta a părăsit locul comiterii faptei, fiind identificat ulterior de către polițiști la domiciliul său. Victima a fost transportată la spitalul din Abrud, unde a fost preluată de un echipaj MURT și transferată la o clinică de specialitate din Târgu Mureș. Cercetările sunt continuate de parchetul de pe lângă Tribunalul Alba sub aspectul comiterii infracțiunii de tentativă de omor.